Salutare fraților, astăzi ne jucăm jocul. Vă las pe voi să ghiciți ce mă joc eu. Ce mă joc? Hai, e destul de simplu. Hello Neighbor. Dacă voi știți, până maxim veniți să mă jucat. Adică, doamne, nu, s-a mai jucat Hello Neighbor și așa că să facem. Dacă facem 40 de abonați, atunci voi face un episod care merg la fata acasă. Cred că mai vreau să mai postez și cu jocuri. Adică, de ce doar care merg la fete acasă? Adică, serios, și vă trebuie să mai iau și o pauză. Nu e așa? Că mama se supără pe mine dacă află. Ca să-și 40. Cum, bre? Deci, să știi că o să deschidem. Bă, în fine, eu știu că se joacă Hello Neighbor, pentru că ăsta am jucat de foarte mult timp. Foarte mult am jucat acest Hello Neighbor și așa că o să furăm televizor. Am o idee foarte identică. O să supărăm cine, așa. Credeam. Vreau să-mi arăt și fața. Okay. Vreți ca... Bă! De ce mi se vede? Da... De ce mi se vede mic? Așa. O să fiu ca jocuri horror, că... Haideți. Dar să știi, vecine, că o să... Cam mă enervez pe tine pentru ce mi-ai făcut. Adică foarte nefrumos din... Și de ce televizorul stă în față? Așa că o să spur și ție televizorul și... E treaba ta, vecine. Da, vecine. Fraților, vreau să vă zic că sunteți cei mai șmecheri. Doar că vecinul ăsta nu e șmecher, e prost vecinul ăsta. Că prea enervant e. Deci va enerva pe toată lumea la maxim. Ok, haide. Ce hon? Ce hon? Cine? Ești că sunt pregătit. Ești că ți-am un televizor. Dar, în fine. Foarte fain. Avem și pe mama sirtă care nu știu de ce. Lasă. Ok, bravo ție. Las că și am like-uri, dar din partea mea în fine, de ceva. Ok. Așa că din partea mea primiți o inimioară și sunteți foarte frumoși pentru că așa, fiecare cum arătați, nici măcar un copil nu sunteți urâți, sunteți toți copii pe că în afară, doar în afară de ok, lasă, dar nu, ok, în fine, lasă, nu știu, ce să mai fac vecinul ăsta, că vecinul e enervant și vecinul e mai rău decât altcineva, așa că vecinul e cel mai enervant și e foarte. Eu am uitat să... Doamne, iartă! Eu am uitat de cheie, păi ce fac eu, mă? Cum termin Hello Neighbor? Intru cu hack-uri. În fine. Wow! Stați că...
Stați că sunt... Wow! Wow, sunt eu! Vin! Wow, a sărit! Și vine vecinul și vă dă un jumpscare. Vă face... Așa vă face vecinul, cum vă prinde. Așa face vecinul, de fapt. Nu știu, face ceva, dar în fine. Stați că am mărit camera, scuzați-mă că... Cred că o să ziceți că sunt enervant, dar... Oh! Vecine, nu ia fi atât de agresiv. Vecine s-a supărat. Vecine! Știi ce ar fi tare? Să poată să vină și vecinul în casă. Adică asta nu ar fi, nu merge, dar ar fi foarte fain, da. Și... Vecine! Serios, nu l-am nimerit. Stai să vedeți cum nimeresc cu geam la țintă. O să ziceți, copilul șmecheros. Șmecheros cu chill. I serious lame right now. Dar, fine. Nu se deschide. Asta e mașina lui Dani Mocanu. Bă, ce caută mașina lui Dani Mocanu? Și nu... Cred că Dani Mocanu te bate. Bă, vecin, o să ajungă bătut de Dani Mocanu. Și așa că o să ajungă și Megu și noi o să mâncăm Meg. Așa că cred că o să vă dau postă. Cred că și voi vreți Meg. Și... Vecinul doarme. De ce am luat ranga? Îl puteți. Vecinul s-a trezit. Da, vecinul s-a trezit. În cazul care vin la vecinul la voi acasă să mă chemați pe mine, să-i dau palmă de... Cred că a căzut și ranga de frică de la ce palme îi dau. Hai, vecine, nu te nervi. Că vin un secret la tine. Vecine! Haideți! Am intrat! Vă rog frumos! Cei care dați like acum, dați like și haideți după să mai batem și noi pe vecini. Așa, și știți ce șmecherie? Știți șmecheria? Eu vreau să mur pe geamul ăsta, dar asta nu se sparge. Da. Așa? E foarte simplu. Wow, stați puțin că și ăsta e episodul și papa.